La mine să vezi? Hai vine la mine să vezi. Pe mijloc, mă. Și aia e fântâna centrală, știi, aia care e acolo în față. Sus în dreapta e dealul Mitropoliei. Sus, se vede între blocuri, o să se vadă Mitropolia. Și aici fântâni. Mergem chiar în fântâni. Dar nu-ți date drumul toate, că erau și pe la antena. Ia uite-te, uite-te acum. Uite cum e Mitropolia în dreapta. Tu n-ai voie să mai acolo. Dar de ce? Frecvența Unirii, știu? Aia sunt de... Magazinul Unirii, a fost un magazin Unirii aici. Frumoase? Asta îți mai mult. Asta cea mare sau alea mai mici care se așa? Asta mai mare. Pa! Dar și asta îmi place. Și asta îți plac? Au, ce frumos. Așa, asta e Dâmbovița. Iar eu lucrez pe undeva pe acolo, fiind asta aia. Clădirea asta mare pe dreapta este biblioteca universitară. De fapt e biblioteca centrală. Aici s-au mutat toate colecțiile de carte, tot ce înseamnă carte românească. Cea mai mare bibliotecă din România. Biblioteca Națională. Bulevardul Unirii, așa se numește, tot bulevardul ăsta care Ceaușescu l-a făcut, știi, de la a dărâmat totul în București și a făcut bulevardul ăsta.